Astăzi vreau să vă împărtășesc câteva idei și întrebări cu care m-am întâlnit în căutarea înțelegerii lumii din jurul nostru. Nu pretind că dețin adevărul absolut, nici nu vreau să conving pe nimeni de ceva anume. Sunt ca voi, un om care caută răspunsuri, își pune întrebări și vrea să înțeleagă cât mai mult. Ceea ce urmează nu reprezintă credințele mele, ci doar o călătorie de explorare. Haideți să dezbatem împreună, să ne provocăm ideile și să învățăm unii de la alții, într-un mod respectuos și deschis. Cunoașterea înseamnă putere. Acesta este un concept pe care toți îl înțelegem. Dar oare am putea spune că încă de la început a existat un efort deliberat de a ascunde cunoașterea de omenire? Că din momentul în care noi oamenii am fost creați, cineva sau ceva a decis să ne țină în întuneric? Și nu vorbim doar despre orice fel de cunoaștere, ci despre cunoașterea care ar putea schimba cursul întregii istorii umane. Informații despre secretele universului, despre natura existenței, adevărul despre cine sau ce suntem cu adevărat. Povestea cunoașterii interzise este mai veche decât orice religie pe care o cunoaștem și nu este relatată doar în Biblie. De mii de ani, culturi de pe tot globul au relatat povești despre fructul interzis al cunoașterii. Și să le luăm pe rând. Prima poveste, Grădina Edenului. Aceasta este de departe cea mai faimoasă dintre aceste povești. Narațiunea tradițională este simplă. Adam și Eva au trăit în paradis, complet inocenți, până când șarpele a păcălit-o pe Eva să mănânce din pomul cunoașterii. Apoi Eva l-a convins pe Adam. Dar ce se întâmplă cu adevărat aici? Pomul cunoașterii nu era doar un pom oarecare. Era un simbol direct al cunoașterii ale cărui fructe au fost intenționat ținute departe de omenire. În mod firesc ne punem întrebarea: de ce a creat Dumnezeu oamenii înzestrați cu capacitatea de a fi curioși, de a învăța? Și apoi să le spună că există anumite cunoștințe de care nu ar trebui să se apropie. Este o contradicție fundamentală. Nu îi dai cuiva abilitatea de a pune întrebări și apoi îi refuzi răspunsurile, decât dacă, desigur, scopul nu este să-i protejezi, ci să-i controlezi. Dar despre ce fel de cunoaștere vorbim? Conform multor interpretări, pomul cunoașterii reprezintă mult mai mult decât simpla diferență dintre bine și rău. El reprezintă cunoașterea Universului, a modului în care funcționează lucrurile cu adevărat. În Biblie, Dumnezeu spune: dacă vei mânca din acest pom, vei muri cu siguranță. Dar un lucru este cert: Adam și Eva nu au murit, cel puțin nu în modul în care înțelegem noi moartea. În schimb, li s-au deschis ochii, au devenit conștienți de ei înșiși, de ce îi înconjoară, de propriile lor limitări. Cu alte cuvinte, au dobândit conștiință, ceva care îi diferenția de restul creației. Așadar, de ce ar fi acest tip de conștiință periculos? Unii savanți și gânditori ezoterici susțin că povestea lui Adam și a Evei nu este despre neascultare, ci despre primul pas al omenirii spre independență, spre devenirea divină. Și exact asta i-a promis șarpele lui Eva, spunând: veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. În această lumină, șarpele ar putea căpăta alte valențe, poate nu mai este chiar ticălosul poveștii. Poate, doar poate, a ghidat oamenii către cunoașterea care a fost intenționat ascunsă de ei. Această temă a cunoașterii interzise nu este doar o poveste biblică, ea apare aproape în fiecare cultură antică. Să luăm în considerare, de exemplu, și mitologia greacă. Povestea a doua, Prometeu. Povestea lui Prometeu este ciudat de asemănătoare. Prometeu, titanul, a sfidat zeii pentru a aduce focul oamenilor, focul fiind simbolul cunoașterii și al tehnologiei. Pentru acest act, el a fost aspru pedepsit, a fost legat de o stâncă unde un vultur îi mânca în fiecare zi ficatul. Mesajul care se desprinde din această poveste este același. Cei care încearcă să aducă cunoașterea omenirii se confruntă cu mânia divină. Povestea a treia, Anunnaki. În textele sumeriene antice regăsim povestea despre Anunnaki, un grup de zei care se spune că au coborât din ceruri și au creat omenirea. Dar Anunnaki nu au creat oamenii din bunăvoință. Ei voiau doar forță de muncă pentru a extrage aurul de care ei aveau nevoie. Conform textelor, ei au păstrat în mod intenționat umanitatea în ignoranță, folosindu-se de oameni drept sclavi. La un moment dat, unul dintre acești Anunnaki, Enki, i-a sfidat pe ceilalți și a oferit oamenilor cunoașterea, inclusiv abilitatea de a gândi critic, și le-a împărtășit chiar din secretele civilizației. Sună familiar? Este un alt ecou al aceleiași teme,
Cunoașterea înseamnă putere, iar puterea este păstrată departe de noi. Ceea ce este deosebit de intrigant este modul în care aceste povești despre cunoașterea interzisă se învârt adesea în jurul unor ființe divine care s-au răzvrătit. Șarpele, Prometeu, Enki, toți sunt descriși ca răzvrătiți care au încălcat regulile pentru a împuternici omenirea. Dar dacă narațiunea pe care am primit-o, aceea că ei sunt răufăcătorii, nu este complet adevărată, ce ar fi dacă ei încercau să ne elibereze dintr-un sistem menit să ne mențină în ignoranță? Aceasta ridică întrebarea: cine beneficiază de pe urma menținerii omenirii în întuneric? Aici, după această frază, aș dori să adaug ceva. Nu intenționez sub nicio formă să blasfemiez sau să fiu etichetat automat ca un blasfemator doar pentru că îndrăznesc să pun întrebări. Trăim într-o societate care ar trebui să valorizeze libertatea de expresie, libertatea gândirii și dreptul la îndoială constructivă. Am depășit, sau cel puțin așa ne place să credem, epoca Inchiziției, când oamenii erau arși pe rug doar pentru că îndrăzneau să pună întrebări sau să se îndoiască de dogme religioase. La fel am lăsat în urmă perioada comunistă, când frica ne paraliza și ne era teamă să deschidem gura pentru a spune ceva care nu era pe placul partidului. În acele vremuri, frica de securitate ne închidea mințile și ne reducea la tăcere, forțându-ne să ne suprimăm opiniile și dreptul de a vorbi liber. Astăzi însă, chiar dacă acele vremuri par a fi apuse, observ că, în mod alarmant, suntem din nou condamnați și marginalizați doar pentru că îndrăznim să întrebăm sau să avem o părere care nu se aliniază cu dogma acceptată. E suficient să deschizi gura și să spui ceva care nu este pe placul anumitor norme impuse și imediat ești amenințat că vei arde în iad sau că vei fi pedepsit de Dumnezeu. Am primit mesaje în care mi se spune că o să fiu pedepsit, că o să ard în iad și chiar amenințări directe de genul "o să vezi tu ce pățești". Tot acest climat de intimidare și frică nu face decât să ne aducă aminte de perioadele cele mai întunecate ale istoriei, când simpla punere a unei întrebări te putea costa viața sau libertatea. Dar să fie acesta un semn al progresului? Dacă nu suntem capabili să răspundem întrebărilor cu argumente raționale, dovezi și raționamente clare, ci doar cu amenințări și etichete, atunci nu facem decât să perpetuăm aceleași mecanisme de opresiune ale trecutului. Eu nu caut să provoc, ci doar să primesc răspunsuri bine fundamentate, bazate pe logică, dovezi și raționamente coerente. De ce ar trebui ca simpla explorare intelectuală a unui subiect să fie privită ca un act de subversiune sau ca o blasfemie? În loc să reacționăm cu frică și cu acuzații, ar trebui să încurajăm un dialog deschis, bazat pe respect reciproc și pe dorința autentică de a înțelege mai bine lucrurile care ne preocupă. Amenințările nu vor înlocui niciodată argumentele, iar frica nu ar trebui să fie un mecanism prin care să suprimăm curiozitatea. Într-o societate modernă și liberă, întrebările ar trebui să fie un instrument de cunoaștere, nu un motiv de stigmatizare. Dacă răspunsurile sunt corecte și bine argumentate, ele nu vor fi niciodată amenințate de întrebări, ci vor fi întărite de acestea. Așadar, în loc să primim amenințări de genul "vei arde în iad" sau "Dumnezeu te va pedepsi", ar trebui să primim răspunsuri clare, logice și raționale, capabile să îmbogățească dialogul și înțelegerea comună. Îmi place să cred că Dumnezeu însuși este înțelegător, că El nu este un judecător aspru care abia așteaptă să ne trimită în foc și în chinuri groaznice pentru orice greșeală, ci un părinte iubitor și protector, care oferă o a doua șansă acolo unde este necesară, care poate se amuză și care, de ce nu, are și simțul umorului și nu se supără pentru orice prostie pe care o spunem sau o facem. În concepția mea, atunci când greșim, Dumnezeu nu se grăbește să ne pedepsească, ci ne oferă șansa să înțelegem unde am greșit și să găsim calea cea bună. Mă gândesc la El ca la cineva care, în loc să ne condamne veșnic pentru o greșeală, ne explică într-un fel sau altul unde am rătăcit și cum putem reveni pe drumul cel corect. Dacă îmi pun întrebări, vreau să cred că Dumnezeu, în infinita sa înțelepciune și iubire, îmi va oferi răspunsuri într-un mod care să mă ajute să cresc și să înțeleg mai bine realitatea spirituală, nu să mă trimită direct în chinuri pentru simplul fapt că mi-am exprimat o îndoială sau o curiozitate. În fond, dacă întrebarea mea este sinceră și vine dintr-o dorință autentică de cunoaștere, de ce ar trebui să fiu pedepsit? Mi-ar plăcea să cred că Dumnezeu este acolo să ne ghideze,
să ne învețe și să ne lumineze calea, nu să ne judece aspru pentru curajul de a căuta răspunsuri. Astfel, în loc să primesc amenințări că voi arde în iad sau că mă va bate Dumnezeu, prefer să cred că, prin întrebările pe care mi le pun, pot fi ghidat spre o înțelegere mai profundă și mai clară a ceea ce este bine și adevărat. Cred că Dumnezeu ne vrea mai aproape de adevăr, nu mai departe prin teamă sau intimidare. Așadar, de ce nu am putea avea un dialog bazat pe iubire, înțelegere și respect, în loc de judecată și condamnare? Povestea a patra, Cartea lui Enoch. În Cartea lui Enoch, un text antic evreiesc interzis de Biserica Timpurie, se povestește despre un grup de îngeri cunoscut sub numele de veghetori. Acești veghetori au coborât pe pământ și au luat soții umane, dar mai important, au oferit omenirii cunoaștere interzisă, cum să facă arme, cum să lucreze cu metale și chiar secretele stelelor și ale lunii. Pentru aceasta, veghetorii au fost pedepsiți aspru de Dumnezeu. Dar iată răsturnarea. Nu cunoașterea în sine a fost problema, ci faptul că această cunoaștere le-a oferit oamenilor abilitatea de a contesta autoritatea divină. Cu alte cuvinte, ne-a făcut mai puțin controlabili. Vedem acest tipar pe tot parcursul istoriei. Cunoașterea a fost întotdeauna văzută ca fiind periculoasă de către cei aflați la putere. Priviți, de exemplu, Evul Mediu, când biserica a restricționat accesul la educație, menținând majoritatea populației în stare de analfabetism. De ce? Pentru că dacă reușești să controlezi cunoașterea, controlezi puterea, controlezi narațiunea. Și exact asta se întâmplă și în aceste povești antice. Zei sau oricare ar fi forțele de la conducere, nu doar că țineau oamenii departe de cunoaștere, ei o acumulau doar pentru ei înșiși pentru a menține controlul asupra noastră. Implicațiile acestui lucru sunt uluitoare. Dacă cunoașterea a fost intenționat ascunsă de noi, atunci ce altceva nu știm? Ce alte secrete au mai fost ascunse de-a lungul istoriei umane? Și ce înseamnă faptul că unele dintre cele mai vechi povești pe care le avem sugerează un efort deliberat de a controla ceea ce suntem lăsați să învățăm? Aceasta nu este doar mitologie, este o schemă pentru înțelegerea lumii în care trăim astăzi. De la dogmele religioase, la sistemele politice și la normele sociale, ni s-a spus întotdeauna că anumite cunoștințe sunt prea periculoase și de aceea trebuie interzise. Dar cine decide ce este interzis și de ce? Am fost condiționați să vedem creația ca pe un eveniment frumos și ordonat, în care Dumnezeu rostește ceva și totul pur și simplu apare. Dar când săpăm cu adevărat după detalii, descoperim că povestea creației, fie din Biblie, fie din nenumărate alte texte antice, nu începe într-un vid liniștit și perfect. Nu, creația începe din haos. Și acest haos este o parte deosebit de importantă a poveștii. Este ceva care este adesea trecut cu vederea sau, mai rău, ignorat. De ce? Să începem cu Biblia. Chiar în al doilea verset al Genezei citim: Pământul era netocmit și gol și întunericul era deasupra adâncului și Duhul lui Dumnezeu se purta pe deasupra apelor. Deci exista apă. Suntem doar în al doilea verset al Bibliei și deja există ceva acolo înainte ca Dumnezeu să spună să fie lumină. Există această întunecime haotică, plină de ape. Nimeni nu ne spune de unde au venit aceste ape sau de ce sunt acolo. Ele pur și simplu sunt. Acest aspect este important deoarece ar putea sugera că procesul creației nu a fost despre Dumnezeu formând ceva din nimic, ci despre aducerea ordinii în haos, despre modelarea unei forțe preexistente și primordiale, care era neîmblânzită, neordonată și poate înfricoșătoare. Și acest aspect nu apare doar în Biblie. Culturile antice din întreaga lume au propriile versiuni despre crearea lumii din haos. Să luăm Enuma Elish, una dintre cele mai vechi povești ale creației din Mesopotamia. În această poveste nu există un vid la început, ci doi zei primordiali, Apsu și Tiamat, reprezentând apa dulce și apa sărată, așa cum am spus deja în videoul anterior. Aceste ape haotice care se învârt, se ciocnesc și se amestecă sunt sursa tuturor lucrurilor. Și, dintr-o dată, apare un conflict. Tiamat, zeița abisului de apă sărată, este furioasă că tinerii zei îi tulbură pacea apelor primordiale, așa că decide să-i distrugă. Intră în scenă Marduk, un zeu tânăr care se ridică să o înfrunte. Lupta care urmează este epică, Marduk o învinge pe Tiamat într-o ciocnire violentă și din rămășițele ei
creează cerul și pământul. Conform legendelor din Mesopotamia, creația nu s-a născut din pace, ci din distrugerea unei zeițe, o bătălie cosmică între ordine și haos. Chiar și în una dintre cele mai vechi povești ale omenirii, creația este un produs al războiului. O narațiune asemănătoare cu cea din Mesopotamia apare la grecii antici. La greci este zugrăvit războiul dintre zeii olimpieni și titani. Conform acestui mit, înainte ca Zeus și zeii olimpieni să poată conduce cosmosul, ei au trebuit să-i învingă pe titani, o rasă mai veche de ființe divine. Și nu a fost o luptă ușoară. Titanii dețineau controlul asupra forțelor naturii, asupra timpului și asupra cerului. Zeus și frații săi, înarmați cu fulgere și cu furia divină, au luptat cu titanii timp de 10 ani. În cele din urmă au câștigat, aruncându-i pe titani în Tartar, un abis profund al pedepsirii și al haosului. Din nou, ordinea nu a apărut din nimic. Ordinea se formează din focul conflictului divin. Este fascinant cum acest tipar al ordinii născute din haos se repetă în întreaga lume. Să ne uităm la mitologia nordică, unde zeii, conduși de Odin, se luptau cu uriașii primordiali înainte de a crea lumea. Chiar și după creație, zeii din mitologia nordică au rămas blocați într-un conflict cu haosul, știind că într-o zi Ragnarok, bătălia finală, va veni și lumea se va sfârși în flăcări. Putem observa că în toate aceste mitologii, creația și distrugerea, războiul și renașterea sunt interconectate. Putem crede la prima vedere că acestea sunt doar mituri, fără legătură cu Biblia. Totuși, există un strat ascuns în Biblie care reflectă aceleași teme ale conflictului divin. În cartea lui Isaia găsim referințe la Leviatan, șarpele încolăcit al mării, o creatură a haosului. Și ce face Dumnezeu? Îl învinge pe Leviatan. Psalmii descriu chiar cum Dumnezeu a zdrobit capetele Leviatanului și l-a dat de mâncare creaturilor din pustiu. Acest lucru sună familiar. Este aceeași poveste spusă în cuvinte diferite. Dumnezeu învinge o forță monstruoasă a haosului pentru a-și afirma ordinea divină. Și nu se oprește aici. În cartea Apocalipsei vedem o bătălie cosmică finală în care Dumnezeu trebuie din nou să învingă forțele haosului și ale răului înainte de a stabili cerurile și pământul nou. Procesul creației apare precum un ciclu de ordine și conflict, în care haosul nu este niciodată complet învins, ci doar ținut sub control pentru o vreme. Chiar și în misticismul evreiesc, Cabala, ni se spune despre un timp înainte de creație, când vasele divine umplute cu lumina lui Dumnezeu s-au spart. Acest eveniment, cunoscut sub numele de Shevirat Hakelim, reprezintă o catastrofă cosmică, ruperea ordinii divine din care s-a format lumea materială. Rămășițele acelor vase sparte sunt împrăștiate prin întregul univers, o amintire a faptului că procesul creației este, în esența sa, născut din conflict și din fractură. Deci, de ce este această idee a creației, prin conflict atât de universală? De ce atât de multe culturi, separate de timp și de geografie, împărtășesc aceeași poveste a războiului divin? Iată esența. Reflectă un adevăr fundamental despre existență. Creația, fie că vorbim despre univers, despre societăți sau chiar despre creșterea personală, nu vine niciodată fără luptă. Nu este niciodată un proces lin și ușor. Întotdeauna există o bătălie de dat, o forță a haosului de îmblânzit. Și poate asta încercau aceste mituri antice să ne spună. Există un adevăr mai profund și mai tulburător în toate acestea. Dacă creația s-a născut din violență, din război, înseamnă asta oare că haosul încă pândește, așteptând să-și recâștige ceea ce i s-a luat? Multe dintre aceste mituri sugerează exact acest lucru. Ele ne spun că, deși forțele ordinii au câștigat bătălia, războiul nu s-a terminat. Zeii nu au distrus haosul, ci doar l-au îngrădit. Haosul încă este acolo, la marginile realității, așteptând să se ridice din nou. Și nu este exact asta ce vedem în lume astăzi? Chiar și după milenii de civilizație trăim încă la marginea haosului. Dezastre naturale, războaie, tulburări sociale, toate sunt amintiri că haosul nu este niciodată departe. Nu a dispărut, doar așteaptă. O întrebare care provoacă tot ceea ce credem că știm despre creație. A fost Iahve, Dumnezeul din Biblie, cu adevărat Creatorul Suprem? Pentru majoritatea oamenilor, răspunsul este un da, ferm. Biblia ne spune că Iahve este atotputernicul, atoateștiutorul creator al Universului.
Dar unele texte antice și tradiții ezoterice oferă o imagine mult mai complexă. În aceste relatări, Iahve nu este ființa cea mai puternică. În schimb, este un demiurg, un creator inferior care a modelat lumea materială, dar nu este forța supremă din spatele tuturor lucrurilor. Să descompunem această idee. Cuvântul demiurg vine din filosofia greacă antică și înseamnă meșteșugar sau artizan. În scrierile lui Platon, demiurgul era creatorul lumii fizice, dar nu era perfect. El nu a creat din nimic și nu a creat o lume ideală. El a modelat doar lumea materială, cea în care trăim, plină de imperfecțiuni, suferință și haos. Sună familiar? Ar trebui, pentru că această idee se aliniază cu anumite texte gnostice care pun sub semnul întrebării dacă Dumnezeul din Biblie este cu adevărat autoritatea supremă sau doar un constructor al unei realități materiale defectuoase. În tradiția gnostică, Iahve nu este ființa supremă. De fapt, ei îl numesc demiurg și susțin că el este responsabil pentru captivarea sufletelor umane în lumea materială. Conform gnosticismului, adevăratul Dumnezeu suprem există dincolo de universul fizic, fiind pur spirit, pură bunătate. Iahve, pe de altă parte, este o zeitate inferioară care a creat tărâmul material, un tărâm plin de suferință și limitări. Și aici este răsturnarea de situație. Iahve însuși nu știe că nu este Dumnezeul suprem. El este convins că este singurul, motiv pentru care în Vechiul Testament cere constant loialitate, adorare și supunere. El crede că este începutul și sfârșitul. Dar, potrivit gnosticilor, el se înșală, este orb față de tărâmurile superioare ale realității. Probabil te gândești, cum ar putea fi asta posibil? Ne-a fost mereu spus că Iahve este unicul și adevăratul Dumnezeu. Dar aceste texte gnostice antice, precum apocriful lui Ioan sau scrierile din Nag Hammadi, oferă o imagine foarte diferită. Conform lor, adevăratul Dumnezeu de neînțeles, adesea numit monadul, există mult dincolo de demiurg, într-un tărâm de pură lumină și spirit. Demiurgul, pe de altă parte, este o ființă inferioară care a creat lumea fizică, dar a făcut acest lucru cu ignoranță. Și când începi să privești Vechiul Testament prin acest filtru, lucrurile capătă un nou înțeles. Să ne uităm din nou la Geneza. Iahve creează cerurile și pământul, dar este clar că această creație este imperfectă. Există suferință, ispită, păcat și moarte. Aceasta nu este lumea ideală pe care ai aștepta-o de la un creator atotputernic și bun, nu-i așa? Dar ar avea sens dacă Iahve nu este Dumnezeul suprem. Dacă El este demiurgul, atunci creația ar reflecta limitările sale. Lumea materială este defectuoasă pentru că Cel care a creat-o este, de asemenea, cel puțin, limitat. Și iată o altă idee interesantă. Reacția lui Iahve când oamenii dobândesc cunoaștere. Când Adam și Eva mănâncă din pomul cunoașterii, care este răspunsul lui Iahve? El îi pedepsește, îi alungă din grădina Edenului. Dar de ce? Dacă cunoașterea este putere, de ce un Dumnezeu iubitor ar pedepsi oamenii pentru că o caută? Gnosticii argumentează că Iahve nu dorea ca oamenii să dobândească acea cunoaștere, cunoașterea care i-ar putea elibera din lumea materială. Demiurgul dorește să țină umanitatea captivă în ignoranță, legată de tărâmul fizic, sub controlul său. Aceasta explică de ce există o distincție atât de puternică între Iahve din Vechiul Testament și descrierea lui Isus din Noul Testament. În gnosticism, Isus nu este doar fiul demiurgului. El este un mesager din partea adevăratului Dumnezeu suprem, trimis să aducă cunoașterea, gnosis, care poate elibera umanitatea din lumea materială. Isus vine să trezească omenirea la realitatea că ei sunt ființe spirituale, captive, într-un trup fizic, închiși într-o lume creată de un zeu inferior, care nu știe că nu este la vârful ierarhiei cosmice. Răstignirea în această viziune nu este doar despre salvarea de păcat, ci este o modalitate de a rupe controlul demiurgului și de a reconecta omenirea cu Dumnezeu, ființa supremă, dincolo de tărâmul fizic. Dacă Iahve este demiurgul și lumea materială este defectuoasă pentru că a fost creată de el, atunci ce înseamnă asta pentru modul în care privim lumea din jurul nostru? Este suferința pe care o vedem, războaie, boli, moarte, doar rezultatul natural al unei lumi materiale create de o ființă imperfectă? Și dacă da, care este calea de ieșire? Gnosticii credeau că singura cale către libertate era prin gnosis,
sau cunoaștere spirituală directă, nu prin credință, nu prin supunere, ci printr-o cunoaștere interioară care transcende lumea materială. Ceea ce este remarcabil este cum această idee se aliniază cu atât de multe alte tradiții spirituale. Gândiți-vă la budism, unde lumea materială este văzută ca o iluzie, iar iluminarea este despre ruperea de această iluzie pentru a ajunge la nirvana, o stare dincolo de suferință și dincolo de lumea fizică. Sau gândiți-vă la hinduism, unde sufletul este prins în ciclul nașterii și al morții, legat de lumea materială prin ignoranță și trebuie să caute eliberarea, pentru a se reuni cu realitatea supremă. De-a lungul culturilor și secolelor, vedem acest tipar recurent. Lumea materială nu este adevărul suprem, ci o închisoare, o capcană, o creație defectuoasă, iar singura cale de ieșire este prin cunoaștere, prin înțelegerea că există ceva mai măreț, ceva dincolo. Indiferent cum numești acel ceva, monadul, Brahman sau Nirvana, mesajul este același. Lumea materială, cu toată suferința ei, este produsul unei forțe inferioare, imperfecte, și adevărata libertate constă în a o transcende. Deci care ar putea fi concluzia? Dacă Iahve, Dumnezeul pe care am fost învățați să-L vedem ca fiind autoritatea supremă, ar putea fi de fapt un demiurg, un creator inferior al unei lumi materiale defectuoase, atunci trebuie să reconsiderăm totul. Universul nu este atât de simplu pe cât am fost făcuți să credem. Există mai multe straturi de adevăr și înșelăciune, care se întind până la începuturile existenței. Aceasta este povestea nespusă a creației, una care ne provoacă cele mai adânci credințe și ne invită să privim dincolo de lumea materială pentru a descoperi adevărata natură a Universului. Demiurgul, Iahve, creația defectuoasă, toate sunt parte dintr-un puzzle cosmic mai mare, iar cheia pentru a-l rezolva este cunoașterea. Aceeași cunoaștere interzisă, care a fost ținută departe de omenire încă de la începutul timpului.